YouTube, eu sunt Deo și astăzi ce intro am făcut oare? Hei, bună, eu sunt Deo și astăzi vom face unboxing la PopSocket. Chiar un unboxing, dar în fine. Ok, să vă arăt și un squishy care l-am cumpărat tot deodată cu PopSocket. Acesta este squishy-ul. Miroasea mai închis în realitate, miroasea pâine proaspătă și cam așa e. Să vă arăt și mai am și așa unul și așa am găsit. Și așa mai am un panda care am început să mi se ducă stickerul. Și încă un squishy așa. Da, acestea sunt cele 4 squishy-uri. Wow, super faine. Acum să trecem la unboxing. Ok, deci acesta este PopSocket-ul. Nu e chiar un PopSocket, este un inel care avea tot cu sclipici din asta. În loc de sclipici mov era sclipici verde. Și cam așa e. Inel. Yeah. Aici am și telefonul, așa că revin după ce l-am montat. Nu, chiar haideți să-l deschidem. Chiar voi filma după ce l-am montat, pentru că nu mai se numește unboxing. A costat 30 de lei. Am avut și PopSocket-uri, dar eu mi-am luat inel pentru că PopSocket am mai tot avut, inelele n-am avut niciodată. Inelele de pus pe telefon. Nu știu cum e, sincer. Avea și o huză cu un inel, dar nu așa alt inel. Și, na, what? Cine știe pentru ce e asta să-mi zică. Cred că pe inelul pe asta nu știu pentru ce. Să-mi zică cine știe pentru ce asta. Eu nu-mi dau seama. Ok, și aici am inelul. Super cute. Are o bandă adezivă dublă, poți să lipești și singură, wow. Oh, wow. Și cred că îl țin așa sau așa, nu știu, văd eu. Wow, super cute, uitați-vă. Ok, acum să lipim. Nu știu cum trebuie să-l folosesc, dar îmi dau eu seama până la urmă. Acum să-l deschidem. Wow. Are o bandă dublă. Adezivă. A zis ce doamna, aici are doar o folie peste bandă. Momentul așteptat! Aici să-mi lipesc. L-am lipit! E super drăguț. Asta cred că se pune la această chestie. Cât să nu cad sau... Cred că e ceva de pro... Ba nu, are și o bandă. Deci înseamnă că... Nu cred. Hai mă duc să încerc o fază și după vin și vă arăt. O iau cum să încerc chestia aia. După cum vedeți aici am o din aia de PopSocket. Acum am și una de inel, care nu știu cum se folosește de asta de PopSocket, știu. Da. Deci acesta este... Să mergem din nou în colajul nostru de filmare. Și acum să-l testăm. Vedem cum merge. Deci da, cam acesta este rezultatul. Și așa e cu el. Și când îți vine să-l cazi, nu cade că e prins. Eu sunt obișnuit așa să-l țin. Da, e așa. Sau pur și simplu așa. Super drăguț. Stați, lasă în jos. Da. Da. Vedeți că nu am cercei, la unul mi-a căzut și azi mi-a pătat cercei, ai mă durea urechea. S-a pus de pătat. Să vă arăt acest squishy. Bine să... Și super fain. Și inelul e super fain. Tot acest... Oh. Mă scuzați, așa mai face telefonul. Pentru că l-am pus pe laptop. De aceea nu stă bine. Da, deci
Aceasta este... Stai că trebuie să-l mai țin pipit. Superman l-am lipit. Îmi place super. Și poate sta... Când am pus telefonul meu, s-a distrus și asta, uite așa. Uitați-vă și pe aici pe mine filmându-mă.